Salutare gamerilor! Videoul ăsta e făcut pentru gușterul Parajos IT. Gușterul n-am găsit un Warden, am găsit un Ravager. E mult mai periculos ca Warden, cred. Nu-mi dau creativ dacă întreabă cineva. Și chestiuțele alea, tiricele alea de banană, da? Codița, frumos, tot ce trebuie. Absolut totul este făcut în această banană, decojită. Dar întâi trebuie să vedem multe lovituri. Bate pe asta care se de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mă gândesc până cu 6. Trebuie să iau o decizie. Dacă am 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cea mai bună să fie. Dacă mă dă hai facem o rundă, una dublu sau... A fost ultima rundă. Auzi, e ultima. La provocare. Nu vreau mă să arunce cu ta la mine. Zi-mă, te mai pui cu mine? Da, mă, bun. Tricou jos, hai. L-am pus tu gol. L-am pus tu gol să zici mâniera ta. Ce să simt săgețile astea? Da, hai. Săgeți de plastilină, ferească Dumnezeu. Am mă că nu să-și rău. Stai, mă. Hai, ia zi. Păi, dar te mai departe, mai Deci spawnăm un Ravager. Am totemul în mână. Guștere, guștere. Și mai departe. Mai departe nu trebuie să mă duc. Cum? Evru! Ăsta e expert la Minecraft. Cum trebuie că este expert la Minecraft? Eu și cu ne vom duela într-o bătălie de protejare obiectele valoroase pe care le primim de diferite scenarii extreme care le pot distruge. Dacă înțelegeți obiectul cu succes, câștigi Să bat Ravager. cel cu cele mai puține N-am o gustere, na. Nu zici nici. De mult de mergi tu. trebuie să protejăm obiectele de o pușcă de paintball. Doarea plină cu vopsele? Exact, alea care te dor rău de tot și sunt destul de tare, destul de intense. Și ce obiect? Bă, frate, nu oglinzi. Deci dacă noi nu Fac cu doi, să vedeți toți. Real că nu joc cu hack-uri. Am trebuit niște porțiuni. Help trebuie. Și fac cu doi. Tot ce trebuie, arată destul de interesant. Aș vrea să o păstrez, mai ales că nu vreau să-i cumpăr tata Mițanu cum mi-am cumpărat Guștere. în prima variantă. Guștere. Eu vreau neapărat să o păstrez intact această oglindă, să topesc aceste fruze de naur, să-mi fac un colier și o mare, așa, și o drățară, frate. Așa că o să dau generatorul ăsta de materiale. Dar chiar n-am găsit Warden pe versiunea care mă joc Ia să acum. vedem și primul material este 41. Ce stăm cu aia, baloane cu apă? Ce să fac cu astea, mă? Hai să mai dăm în continuare. Hai să ne dai niște materiale. Ravagerul. 1, 2, 3, 4. Deci cu 4. Aici un pun. Să nu mai pun healing, nu mai pun healing. Îmi pun... Păi... Și aici ar pun. Pune generatorul. Orbita 2, dar prima oară avem numărul 55. Oh, folie, bă! Deci 4 Ravager. Ia să vedem și Deci mă duc departe de ei ca să nu... Dar nu... Păzi. Mă luptat cu Ravager. Pureți de bucătărie bună de tot ăsta.
Și hai să mai dăm încă o dată. Ai acum ceva bun, mai bun. Ia stai că mi-a picat numărul. Și... Ei, bun Natal! De sărbători, savurează plăcerile simple ale Uite, vieții ridic, cu bă, Bira Moretti. Deci nu, că mai pun unul. O să fie 5, să vedeți că eu oricine se uită. Eu zic că nu, eu că am că e doar unul, că de ce nu lucru mai mult. Folosind această folie alimentară, și zic că stau așa cu vaselina asta peste tot să alunece pila aia de paintball și pun baloanele acum. Mai pun unul. Mai pun unul și lucru ei. Balon și are vaselină pe el, ricoșează din balon și să sparge o Mai pun unul și lucru eu cu banda asta scoci, trebuie să eu. plin de vaselină pe mâini, bă, frate, băi! Ia pizza, vezi că băgăm direct așa torpilă, Asta. bam! Sper să-mi ajungă Mă folia bag asta cu alimentară, tot că de reușesc să direct, lipești și fucking mureții, chiar pe dacă puteam să-i infinit. bag deși apa acolo, sincer să fiu. Ajungem Mă așa și poate. dăm peste Da, da. aici și avem primul strat de folie alimentară, iar acum hai să desfacem mureții ăștia care ăștia, cred că o să mă ajute să nu se distrugă chestia asta, să luăm 7 de ghinion. Eu uite-ți bani găsit aici un șervețel, bă, trebuie să-l pun bine peste tot, să acopăr toate găurile, că nu vreau să am 7 de ghinion dacă se sparge oglinda asta. Dau jur la Bă, ăsta a tras bine că joacă CSGO. Nu o să folosesc literalmente fiecare burete cumva. e portarea acolo. Asta tare, foarte agresivă, să respingă. Portarea acolo. Ia! Mă, ce vă bat? Punem tortila așa pe lângă. Poate reușim să băgăm. Da, aici. Nu aici. Motorul. N-aș vrea cumva să intre vreo bilă pe acolo, că tata Mițanu o să tragă în continuu. Iar acum vin cu scociul să se țin baloanele astea pe loc. Să vină mă, coacă, mă, bag cu la cocă, tine. Rupel! Dai. Orice. Băi, cu baloanele de mine, mă, nene, mă, să vreau să punem și pe lângă oglindă, pentru că e important. Bag un încearcă și bun de metal. Se sparge oglinda, trebuie să fie totul așa pe lângă neafectat, să nu se simte nimic. Și ai, bă, Ui, să de răsăs. tenis, nu Stai, bă, cu... Băi, bat amândoi deodată, vreți să vedeți? o să folosesc și ambalajele astea, bă, frate, bă, că doar așa pe față, pentru că Să-l iau automat pe ăla. să fie pusă ca o țintă, așa. Chiar să merg până la el. Destul de bine, dar mi-a venit o idee strălucitoare. O să pun și aceste cutii de Dar vaselină unde-i aici dau? și o să le prind și pe ele cu scoșta. Mai e un strat în Până plus, la dacă la bilele de mega. paintball. Ia uitați, deci am pus pe o cutie de vaselină scoci, dăm bine de tot, dăm și pe aici, mai Trebuie rostesc să puțin asta. Și ia Să uitați, vedeți, mă, deci, repede. ricoșează, așa o să ricoșeze și bine. Dăm așa ăsta. Fă-i niște bătaie! Fă-i niște bătaie! Că mă bag cu deodată! Mă bag cu zice deodată! Mă bag cu... Ai zice de băi! N-ai guștere, na! Să mai bag pe aici un pic. Na, na, na! 10 secunde mai avem și tu. Să nu zice nimeni că nu la Minecraft. Vreți să vedeți că spawnez și... O să spawnez în continuu. Vreau să pun tot scociul ăsta. Mamă, și gata, aici s-a terminat toată rola. Fă și asta aici, fii tot de la scoci. Da? Cam așa arată sigur. Nici nu știu cât o să spun. O să-i pun acolo. Nu, gata, stau, du-te O, mai l-am atinge. dat. Hai, dă capul meu, poate mai cad. Eu zic că stau bine, stau pe spate așa. Revedere! 10, 2000, 6000. Tot ce vrei la mine nu pătrunde, poți să tragi tu și cu franțe reale. Nu cred că pătrunde, bă, că ai făcut-o bine. Eu mai am o parte unde nu e bine făcut. Aici, acum am văzut. Ia uitați-vă, acolo, dar uite și tu nu ai niciun golf aici. Ia uite, exact copilul tău, aici intră. Mamă de aici. Mamă, și eu când trăgeam la școală. Ei, bun Natal! De sărbători, M-aș pleca de toată viața. Hai să vedem cum stă treaba, nu? Avem arma de paintball aici, oglinda lui tata Mițanu acolo, ești gata? Hai, bă, că mi-a pus Nu, nu, cu Mă ochi. interesează, așa las. 10 focuri dăm fiecare, hai să vedem. 10, haide. Mai ia că bine și-a spart. Mai urmează 9. Nu mai trage, poate spart o. La Napoleon Games, fiecare zi vine cu o nouă rotire la Grand Spin. Intră zilnic în contul tău, apasă pe spin și descoperă ce surprize ți-a pregătit roata. Rămâi activ și bucură-te Gata. de bonusurile de pe Napoleon Games. Bum, bum. Survival, da? Și nici nu am viața. Ia! Vrei să joci fără arc? Următorul?
De la următorul joc fără arc. Băgăm un M3 cu golden. Iau pe ăștia la instant. Deci mă sunt bă că ți-am spus una. Sunt nebun la capul. Am 2 Ravager. Am nici toate în mână. Am nici toate în mână. Dacă mor. Eu mă. Bă, dar abia de dat damage. Eu la oaie dacă mă enerv. Eu la oaie îi dau one shot, efectiv. One shot. Ia știu ceva. Ia vino și tu. Ia vino și tu. Ia vino și tu. 4 Ravager deodată. Mă, abia dă-mi dau damage. Abia dă-mi dau damage. Treaba serioasă acum. Lucrăm de noi toli. Nu mai folosesc de lucru. De ce vreau? 4 Ravager deodată, vreau să iau și mai mult. Eu pot să iau și mai mult, dar să-mi pun totemul. Totemul ăla. Veniți voi. Așa. Bun! Moare în lumea! Moare în lumea! Bă, Rover, ăsta n-am niciunul. Am mecă de rezistentă la far, dar nu am nimic. Nu mai joc cu arcul eu, sau doar cu sabia. Dau cu TikTok-ul. Azi e viziunea ta, mâine e cel mai căutat tren. Cu ce bine când am murit că aveam Apple-ul. Apple-urile sunt cele mai bune. Foarte mult zâre. Stați că trag un piță. Dar trag pe ăla și pe ăla. Oi, nu. Joc doar cu topuri, nici mai joc cu sabere, e nervos. Aia, nu pot. Da! Nu dacă mai sun. Eu am bătut pe toți. Dacă ar merge tactica asta, dau lovitra instant. Vreau să înveresc în acest prosop de bucătărie, da? Dau pe toate părțile, mă, nene. Pe toate părțile dau. Vreau să le etanșez, dacă pot. Cam atât. Vreau să văd dacă intră în primul rând. Hai că n-am făcut bine. Vrei să desfacem asta după căști? Vreau neapărat plasticul ăsta din casca asta de șantier. Haide, bă, să pierd timpul. Nu pot să scot chestia asta. Gata, gata. Să mă mai bat. Mă bat și nu doar cu Ravager de data asta. Să mai facem un strat până la aceste căști și poate rupem chiar Și cu dăștea. Și cu piligeti. Și foarte mulți. 10 miliarde, să curgă miliarde. Și am voie să folosesc arcul, nu cred că mă descurc. Mamă, miliarde, mamă, e negre. Un copil alb. What? Mamă. Mustere, să nu zici că nu joc eu. Villageri.
Piligeri, 1.000.000 de piligeri. Revegere mai multe. Pui și piligeri. Gustere! Gustere! Guștere! Are în continuare cashback instant. Fabi! Nu s-ar zice numele tău real. Aici avem curtea aia sără pentru casă, asta mare. Deci, ăsta e teren de război. Direct, n-ai cum, mă. Așa de hârtie, da? Vedeți-vă cât rezistă că și le traie chedele la astăzi așa. Încă puțin. Perfect, un minut mai avem rămas. Vezi că traie chedele este pusă perfect aici. Iar noi acum trebuie să facem ceva să izolăm aceste chestiuni. Aici doar că noi avem foarte mult timp. O să tăiem foarte multe bucățele din astea așa. Să punem în acele găuri. Băgăm așa, bam. Aia e, mă, tată, mă. E bine. Trebuie să-mi fac un pic cu reset aici, mă, că pot. Ultimele lucruri. Acum fantastică. O să leg acest capac, acest prosop de bucătărie și o să-l fac cât mai hermetic. Producția mai dat și mie niște șervețele, nu mai are voie să-mi dea. Nu? Partea asta este făcută complet. Hai să mai facem repede de tot cât timp avem. 30 secunde. Facem repede și în partea asta. Dar mai avem o problemă că și mai aici are. Transport prosopul ăsta de hârtie într-o frânghie. Ia fiți atenți. Îl împotmolim. Azi e viziunea ta, mâine e cel mai căutat trend. Da, deci, ăsta e level maxim. Dacă punem și... În ultimele secunde rămase, trebuie neapărat să rup și să bag și pe aici. Trebuie să umplem tot. Problema e că mai avem câteva găuri. Nu! Nu! Haide! Oh, e bine, e bine. Eu zic că e ok. Absorbe și șervețelul ăsta ceva apă. Băgăm și pe ăsta aici și cam asta e aici. Nu știu dacă sunt gata, dar... Sper din tot sufletul să reziste chestiile astea. Survival. Se bagă așa în apă, trebuie să iau punct de data asta. N-are cum să mă bată tata Mițano. Cel puțin eu așa cred. Tata Mițano! E cosa? Ce faci? E asta, mă uite aici, ce operă la asta am făcut. Da, pe bine, dar e fost mietul. Un unghi fermentic. N-am nici cea mai mică frică de frică pe mine. Nu e... Mai că e seară. Deci, uitați cât de-ăștia erau pe mine. Trebuie să mă duc până la baie. E brebe. Asta când l-ai băgat la fund, cât? Au zburat acolo numai, nu se mai... O să vezi. Aici este apa și avem totodată și obiectul meu cu care începem, da? 15 secunde trebuie să-l ții scufundat, da? 15 secunde? 15 secunde, dar să fie acoperit, da? Hai să vedem, a dat drumul la timer, gata, mai jos, mă! Cum mai jos? Da, mă, așa! Uitați-vă cum e zbule de aici! Mai rotește și de castea mai mici cu ciuți! Hai, că voi dat, n-am așa! Gata, bebe-ul.